Găsit la un nou episod, suntem aici cu Alex, salut, chat! Astăzi o să ne jucăm 99 Night in the Forest. Bun, chat, eu cu Nicu suntem destul de buni. Avem 36 de nopți, dar poate să învățați ceva de la noi. Gen cum să faceți o fermă încrucișată sau ceva de genul. Cum să face supe. Da, De-astea. e ușor. Știu, da. Stai că văd, stai să văd. Haide. Așa. Ai intrat pe mine? Intră acum, așteaptă. Hai că, Hai repede. unde ești? Hai, facem de 5? Hai, intrăm la asta, care 25 de zile. Hai. Bun. Hai. Am făcut de 3. Gata. Bun, chat. Chat. Să știți că Nicu e foarte bun pe jocul ăsta. Foarte Adică nu e slab. foarte bun. Foarte E destul slab. de bun, gen, are și noroc. Bun. Bă, ne băgăm pe copil? Hai pe copil, chat. Da, nu noaptea asta, că n-am chef. Hai, mă, eu mă bag pe noapte. Bine. Mă bag pe- Drum bun. Hai, full sprint. Să dăm speedrun. Ca și ca. Bă, hai să ținem sapling-urile, că ne dăm. Haide, chiar că... Nici n-am văzut că a început. Dar mi arată ăla de sprint. Acum mi l-a arătat. Trebuie să Și- se încace. Și ție ți se întâmplă. Da, păi să se încace. Sare că suntem doi slabi. Nu știu. Nu, eu mai mult, tu mai puțin. Ba, nu suntem la fel. Bun, să strângem sibling-urile, să nu le băgăm, da? Hai, da. Hai că am făcut level. Bă, dacă îmi dă revolver de nici... Bă, dacă îți dă revolver, mi dai mie să mă duc la copil. După ți-l dau înapoi. Da. Așa. Cred că am văzut un chest. Hai în casă, că am văzut chest. Unde ești? La casă, aici. Unde ești? Hai. În spate, la... Mamă, sunt două chesturi. Unde mă duc? 3! Unde mă duc? Ce avem aici lângă Avem noi? să realizezi, nu? Acolo scultiști? Da. Dar vezi că sunt chesturi pe acolo? Sunt de-alea roșii. Cred că da. Acolo, o să... Dacă Ba murim... Nu, sunt alea roșii. Ce ți-a dat? Revolver! Nu credeam că-ți dă revolver. Eu mă bucur, mă duc la copil din noaptea asta, cred. Bă, dar avem un noroc cu cultiștii ăștia, deci dacă îi batem pe toți, avem Știu că avem noroc, adică e la 20 de metri de baza noastră. Vezi că e gloanță de revolver aici. Unde? Aici, la mine. Hai, că- Acorduri, bandaje. Bă, dar măcar mă ajuți să știi tu. Bă, Mm. ia asta, ia radio, ia radio. Dar uite unde-i copilul. Băi, unde? Uite-l. Da, Ce ia f- radio, hai să luăm, eu iau radio, hai repede la foc să băgăm metalele și... Bă, dar noi avem spawnul bun. Eu mă duc să explorez acolo. În nebunia asta Nu te mare. duc, bă, că te bag cultiștii. Las mulți. Trebuie să mă strecor pe undeva la chest. Că doar ăla vreau să-l deschid. N-am nevoie de altceva. Bă, după joci cu mine Skywars. Da. Bine. Bă, Skywars mi se pare tare, bro. Când te reapuci așa de el, te apucă gloria. Glorine. Hai înapoi acasă. Nu, că oricum n-are cum să ne... Da, chiar că adevărat și asta. Bă, vină încoa, uite ce-am găsit. Bă, la noi că e echipierul nostru. Bă, tu vezi ce pasare, știi că e extraterestru, nu? Deci că e... Bă, tu știi că e extraterestru, Bă, nu? stai un pic. Ce e aici? Backup on e-stat. Păi da, știi, de acolo l-am luat eu extraterestru ăla. Hai la copil, bă. Stai, fac o hartă. Avem nevoie. Am mă duc la copil. După când ne facem și noi mai OP, mergem și noi la baza de cultiști. Da, Că avem nevoie de aia. da, obligatoriu. Mamă, câți lupi sunt aici. Să moară. Bășinile. Eu am un Old X. Ce să te ajut acolo? Că mai sunt și alfa. Revolveremo. Olele gay, olele. Cred că vin.
Hai că vin, fugi. Mi-a dat jumătate de o viață. Bă, îi bate. Nu, du-te acasă, că îi bate eu. Îi bate de bă. Hai, Un fel și cheia. haide. Că ăla era ultimul. Hai că i-am bătut pe ăștia de am rupt. Bă, tu ia carnea obligatoriu. Bună idee. Dar mai întâi vin acolo. Că tu ai guță. Hai că prima dată de Am văzut că... Nu mă mișca. Te-a mișcat? Nu. Am văzut că nu O, mai canistră. rănit. Dar tot tu iar te-ai pășit. Brang, grang, grang. Hai, repede. Grang, grang, grang. Bășina ta urâtă. Zici că e bășină de lup. Zici că e bășină de luptă. Am uitat că suntem pe episod. Și eu. Hambar, în spate la ăsta. Unde? În spate la aia mare. Ce spui picioarele acolo pe mine? Ne sunt Chiar sătule. că suntem pe bă. Avem cel mai bun spawn din grădină. Din camere de la mine. Flor claristra, da aia. Dar de ce îmi dă flor clarista? N-am nevoie de flor clarista. Am nevoie de cleiel băsini si. Bă, dar tu ai uitat iară că ești pe episod. Da. Bun. Noi suntem cei mai slabi din Mi-e foame. Așa, nu-i problemă. Îmi faci un de ăla de... Vezi, dar tu n-ai la carne cu tine o grămadă? Nu mă, banii fut. Și dar tu crezi că eu am? Da. Nu am. N-am faci rost. Nu știu. Că n-am loot Am bun. băgat canistra. Să lași Wolfspelt-ul de acolo, că e al meu. E al meu. I-am unul sper deja. Ce bine. Ceea ce este bine. Nu ce este bine. Ceea ce nu este bine. Bă, dar eu asta n-am mai creația asta n-am mai văzut-o niciodată din zilele mele. Cum n-ai, bă, ești prost? Nu. Păi tu ai mai văzut vreodată? Da, what the fuck. Eu nu. Bă, hai să strângem 5 lemne. Încă 2 lemne. Pentru crafting bench. Da. Să facem crafting bench, să strângem pentru crockpot și pentru... Bă, pentru fermă. Hai să strângem pentru fermă momentan, bă. Crocopot. Mergem la Coltești sau nu mergem acum? Nu. Hai să mai facem și noi rost de un revolver. Că eu n-am. Ia. Bun, hai Îmi faci rost de un Alpha Wolfpelt. Nu știu. Dar tu ești OP. Nu sunt. Îmi dai leather... Dacă îți fac rost de banii fut, dar trebuie să-mi dai revolverul de la... Știi tu. Care îmi pică? Care o să ți-l dea acolo. Gen. Unde? Știi tu. Acum vine lupa. Mai sunt 20 de secunde și vin acasă. Ha, acasă, ha, acasă. Hai acasă, hai acasă. Piu, piu. Banii fut. Bine. S-a dus traderul. Fix când mi-a picat banii fut, s-a dus traderul. Să lași Wolfspelt-ul de aici. Oricum mi-am băgat eu Wolfspelt. Nu mă interesează. Unde era? Adică a mâncat ceva crapă? Nu. Fac un regular pet sau sandal? Nu știu, nu, nimica. Bine. Să strângem lemnele. Facem bear trap, că ne dă 8. Nu acum. Bă, tu ai aplicat deja crafting bench-ul. Da. Bravo, bă, fermă. Frecă? Da, fermă, ce prost. Eu am înțeles freacă. Ai Freacă. făcut fermă? Nu. Încă 10 lemn, bă. Încă 10 lei, bro. Eu am uitat că am salvat primul copil. Eu am uitat că n-am salvat primul copil. Bă, dar vezi de pe episod. Ce?
Suntem pe episod, bro. Doar să bă și traul. Rally cu doi. Păi de la el acasă, de acolo. Hiha, hiha. Dacă vedeți voi ce facem noi acum. Bă, mai ia și tu un lemn. Dar nu poți, Băi, da, bă, da. săracule. Tu. Da. Mi-am făcut datoria de dușman, de dușman. Așa. Mergem la Nu ai făcut mapă. Da. Eu aveam de înainte. Ah, bun. Mergem la cultul. Nu, acum mă gândeam, dar stai să fac fermere. După mergem la culturiști și îmi dai mie revolverul ăla. Nu știu. Te rog. Cred. Te rog, Alex. What? Hai că am pus destul de bine. What I say you. I am peșindit totul. Hai la cultiști. Mergem. Da. Bine, haide. Suntem destul de... Eu am 10 gloanțe, bine. Păcat că n-am revolver. Eu am 4, vezi că-s full de culturiști. Adică sunt destul de mulți. Și se intră prin spate, să știi. Vină prin spate, vină prin spate. Hai că vin acum la tine. Ai, bate. Bă, dar dau damage, ăștia sunt OP, bă. Știi, dar n-avem noi leather body și de-aia. Bă. Deci minus 1. Eu nu mai am viață. Bă, fugi. Bă, tu ai spear. Fugi. Nu. Oricum ai bandaj, nu? Ai zis. Bă, eu nu Da. am gloanțe la revolver, asta e problema. Mergem înapoi acasă. Ăștia mai sunt mulți dacă nu știu. Sunt vreo 3 aici. Mai sunt vreo 3 gen. Și sunt și aia cu buzdugane. Aoleo, ăia cu meisurile lor. Dau la damage. Bă, doar 3 sunt. Doar 3 mai sunt, toate fac. Mergem. Hai că mă duc să încerc să-i bat, dar... Vezi că eu nu mai am viață. Hai că vine ăla. Hai mă, vină. Ăsta cu arbalet nu mai vine. Gloanțe pentru revolver ai? Nu. Păi au trecut multe pe lângă tine. Puteai până acum să ai 16. Unde n-ai, Fugi, hai acasă. Bă, nu puteam să ai. Puteai să ai 18. Am până hai. Unde-i focul? Am găsit casă. Eu am luptat-o deja pe aia. Eu n-am luptat-o. Ba da. Și de când am luptat-o? Pe mulți, ți-ați. Eu din prima zi am luptat-o pe Păi aia. și eu. Și suntem în a 4-a zi. Ce buni suntem. Și mi-e și foame de mă bășesc. Ai mâncare? Nu. Te să-mi faci rost. Bă, hai la foc dacă vrei mâncare. Păi acolo nu mai e. Că am mâncat noi ca proștii. Lasă că n-are nimic. Niște grași. Bine noapte. Bani. Sper să vină pe el traderul. Și eu, cam și eu banii fut. Păi ți-am dat eu. Păi nu cam. Hai să facem mușchi cu asta de un kill. Ia o ții un pic în mână. De? Da. Hai. Ia stai. Tu nu poți să iei așa, stai. Uite că poți să iau eu așa, uite. Nu. Așa. Stai, ia. Bă, ți-am lăsat. Face și atracțiuni. Bum. Bă, de ce e verde? Nu știu. Bă, de ce e Uite, de pățear. Un grup misterios. Zboară pe deasupra. Eu până atunci fac mușchi cu gantera de un kill. Bă, de aici nu mai vin crapele. Nu mai vine crapa. Am plecat, boss. Am plecat. Nu mai vine. Poate te scui pe acolo pe drum. Ba, da, vine crapa. Eram sigur. Cu asta. Am uitat că nu de pe episod.
Dacă dau drumul la brăței. Ho, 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 E A. ho, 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 ho. Am obosit. Hai să facem Blofeld procesor, cel mai important e. Grafofel, mai mergem la ăia. Hai. Mai glonțe. Nu. Dar tu te duci pe acolo, ei după vin eu repede cu spierul, le dau, după facem așa, haide. Bun, dă mie spierul, te rog. Pentru... Să-i bate, te rog, dă mie. Și după Dacă vezi unul unde s-a urcat, cred că te cași pe tine de râs. unde ești? Acum s-a dat jos. Știi unde era? Unde? Era acolo, pe gard. Sus, de tot. Ah, Haide să facem schema. asta e, deci dăm spierul. Dar eu nu mai am cu ce să-i bat, că mai am doar Gudex. Păi dar tu stai în spate, îi bat eu. Unde ești? Aici, la intrarea aia din spate. Hai, dăm. Păi și mie îmi dai ceva. Păi- Dăm revolverul, că știu bine să trag cu ăla. Păi nu, că n-am gloanțe. Ah. Ce îl dau dacă tot? Hai, că încerc, mă duc să-i bat. Aoleu, uite-l pe ăsta cu buzduganul! Bate. Mi-a dat jumătate de viață. Am. Dai și tu. Nu doar eu. Dai și tu. Dacă vezi câtă viață mai am. Eu nu mai am viața. Bă, uite că Hai mai bine să nu mai mergem. l-am bătut pe unul cu buzduganul. Hai mai bine să nu mai Ai mergem. unul cu buzduganul. Bă, dar tu nu vezi câtă viață mai avem noi. Mai bine nu mai încercăm. Hai să mâncăm. Mâncăm carrot. Bă, aici de pe jos. Ce pe ea? Eu cred că o să mă duc să fac rost, știi tu. Roată de 3! Eu am înțeles prima oară roată de tren. OZN-ul! Unde ești? Aici. Dar cred că mă omoară extraterestru. Care n-ai bazene? Aici, aproape de hambar. Uite-te pe hartă. Mai sunt OZN-uri, mai sunt multe. Bă, ce bă, dar vine lupul ăla după mine. Uite, OZN-ul ăsta, vină la mine! Vină la mine, repede! Știu că și la mine e un OZN. Da, eu mă duceam în direcția opusă de casă, ce prostus. Mă duc înapoi acasă. După mergem și la OZN. Bă, dar noi avem cel mai bun spawn din joc. Dacă nu facem vreo 40 de zile, suntem Proști. foarte proști. Mai ales că avem și vreo 3 OZN-uri care putem să mergem la ele. Mai avem și de-aia cu vreo 2 chesturi de gold. Nu știu dacă sunt chesturi de gold, dar cred că sunt chesturi normale, dar nu contează. Avem Bă. chesturi. O să fim atacați. Știu. Dar vine alienul, cred. Ba nu, vine ea. Aceeași. Da, Deschid chipsurile. Ba nu, hai să nu facem pe episod. da, chiar că... Bun, deci asta cred că e ziua noastră, cred că e prima oară când o să facem și noi ceva. Bun. Zic și, bă, uite ce perfect l-am pus acum. Ia stai să văd. Eu, e chiar că perfect. Skip, ca să ne pregătim. Mă uit un pic. Eu stau aici în cort cu copcilul. Da, vine ea cu exul ce mi-a pus. Cu exul. Aoleu, ce slabi. Dacă... Dar nu s-a făcut nimica. Ce dracu? Cred că dacă îi trag una tare direct. Dacă dau drumul la place broce. Minus Sunt 2 pe mine. Las că îi bate. Hai că i-am bătut de-am rupt. Hai că-s morți toți. Bagă-i pe foc. Bă, când vine detectivul, hai să luăm și noi gardă la când facem bază de setting, o să arată și noi, să arate. Păi detectivul a fost data trecută. În ziua 5. S-a oprit pe său. Păi da, se oprește singur asta. Nu știam. Da, Ok. vorba aia. Bă. Nu există semnal video. Bun. Dar tu câte jocuri ai? Dacă văd abonații mei câte jocuri ai tu, Doamne ferește. Cred că nici nu-și imaginează.
Le-am primit, stai și nu pornele. Cred că o să stau mai mult la tine. Ce? Ce ore? Cred că o să stau mai mult la Ce tine. ore? Că facem episod. Vezi că a venit traderul. Dar îți dau eu revolverul ție, al tău și tu mi-l dai pe al tău. Adică eu ți-l dau pe al tău și tu mi-l dai pe ăla, da? Dacă Că un și- pic, mă duc la curtici, că acum avem viață. Hai la curtici, batem pe aia și gata. Guga, guga. Hai, guga, Aia guga. cu arbaleta mai Hai, sus, care guga, batem guga. ușor și- Aia cu arbaleta sunt easy, dar celălalt? Sper să nu fie ăla Aia cu Mace. buzduganele nu sunt. Ăia cu Mace sunt. Bă, dar aia cu buzduganele, știi că o să vină și la noi peste noi odată, știi, nu? Aia cu A, buzduganele. nu știam. O să fie mulți. Stai că-l bate pe ăsta. Bun, l-ai bătut. Mai e unul sus. Uite-l pe ăla. Și cum ajungem noi la el? Cred că e mort. Bă, nu. Mai mult. Dar cum să catamica? Bine. Hai, repede. Mama, suntem OP, chat. Cea, suntem OP. Mama, cea, suntem OP rău. I-am făcut mini-bază. Bă. De ce e chef normal? Cât metale. Ia ce-mi dă în chestul normal? De unde ai? Tu aici de sus, de la asta de helicopter. O, mi-a dat revolver. Hai că ăsta al tău ți-l las ție. Revolver mă, bun. Aveți că revolverul e pe aia de helipad. Unde e următorul? Revolver mă, bun. Trebuie tot să știi tu. Da. Dar asta nu e prea bună de lutat. Care? Chestia asta, gen. E destul de bună. Păi da, dar sunt chesturi de alea cel mai slabe, gen. Măcar sunt chesturi. Eu am intrat în casă. Am intrat eu, am luat tot. Sunt chesturi? Căcat, nu. Revolver, emo. Bă, deci am la metale... Ba da, e un chest. Unde? Să vezi? Iarăși revolver. Dă-mi mie. Păi, ia-l. Haide să-l iei. Bă. În casa asta? Da, mă. Uite că n-am Ce văzut chioriști. aici. Uite, încă un metal. Bă, deci ne umplem de metale. Da, și atât am luat. Hai, înapoi acasă. Hai să bagi alea. Gen. Metale? Da. Hai că am și... Nu metalele, banii futuși de-astea. Ai, ce bun Unde ești. suntem? Unde-i casa? Uite. Aici, unde Hai dracu? repede, că mi-e foame. Hai să mâncăm cartofi. Dar nu-i mâncat pe toți măcar. Ți-am mai lăsat și ție vreo 6-7. It's. Da, hai să vedem. Aha. Câte metale? 31 cu... Am făcut un beer trap. Nu mai fă, te rog. Te rog, Așa, l-am pus aici. Avem 28 de metale. Bă, cred că ne ajută. Vezi că beer Bă, cred trap... că ne ajută și să facem bluff-ul procesor și să facem crafting bench-ul. Bă, vezi, să nu calci în aia. Dacă vin culturiștii, intră culturistul ultimul sau mai mulți, intră în aia. După îi dăm set trap și facem tot așa până moare. Vrei să luăm mai multe? Nu, te rog, nu mai lua. Mai au una, pot. Nu, că să ne ajute crockpotul. Bine. Sau bluff-ul, bă. Credeam că îmi dai în cap cu șoseta. Pun pe tine în costum, știi să nu la sortiez cu cel mai urât parfum. Mă, bă, nu e nimica. Oricum au fost chesturi normale. După mergem la OZN. Da, nu, acum mai stai și tu să mă duc repede acolo. Să mamă. Bă, dar în partea aia e lutul extrem de bun. Noi n-am verificat în celelalte părți, dar verificăm Da, mai acum duc târziu. repede să deschid pe ăla, vii cu mine? Hai la OZN. Asta e să deschid și eu ăla. Bine, până atunci încerc să omor extraterestru. Uite. Că e doar un extraterestru, dar e bun. Îl naibii. Sau cred că sunt E mai bun mulți. extraterestru. Da, dar n-are multă viață, deci îi dau.
mergem pic. Omorât. Te rog, rifle. Am intrat în OZN-ul. Du-te. Hai repede că e ceva, teleportul Mothership. Unde ești? Aici, în OZN. Stai că mi-e foame. Ei, eu mă duc acolo unde îmi arată. Te aștept acolo. Bine, dar mi-e foame. Bine. Sunt mai Mi-e mulți. foame rău. Bă, să nu te duci acolo la Mothership, că sunt mai mulți extraterestri, pe ei batem după. Bă, mi-e foame rău. Bine. Bă, nu mai găsim nicio mâncare. Hai înapoi acasă, că acolo sunt niște wolfi. Îi băi ce repede pe ăștia. Mamă, ce armă bună are alienul ăla, că dacă îi trage una la un lup, aproape îl omoară. Mai trebuie să-i dai un hit cu spear-ul, gen. Mamă. Adică e bun. Eu m-am puțin aspect că mi-am luat astea care nu sunt prăjite. Ești bun și tu. Hai că nu mai dau spin, că mi se consumă mâncarea. Eu până atunci mănânc cartofi de ăștia de aici. Cred că o să fie mare episodul ăsta. Bă, da. Dar mai sunt 4 minute până și plec, gen. Păcat. Continui episodul la mine acasă. Bă, nu știu, hai să strângem Da. 5 lemne. Haide să-l continui la mine acasă. Alex, Ce? opresc episodul. Nu. Mă duc acasă. Nu, Când, nu, dacă nu. îmi plec. Ok. După, când ajung acasă, te sun de pe telefonul maică-mea și facem episodul după, da? Dar trebuie să nu ies din meci, aia e faza. Au. Bun, avem chat 31 de metale în joc. După noaptea asta, hai repede la Mothership, repede. De ce? Ca să-i batem pe ea. Bate-i tu, bă. Bine. Dar vezi că Dar ce ceva ce este acolo? nu știu, dar trebuie să vedem. Că dacă mai pică o armă de aia, o iei și tu, da? Ce, ai armă de aia? Da, laser cannon. Bă, dracu. Din noaptea ai înapoi. Bă! Laser fence blueprint. Laser fence blueprint. Na, cea mai bună Defense? blueprint ăsta, hai să vezi. Blueprint? Da. Oare unde să-l pun? Hai că-l pun aici. Mi s-a cam terminat termenul, să știți. E 8 Ce bine am jumate. venit cu. Păi e 8 jumate, nu știu, știu că vine, dar trebuie să-l duc eu pe Nica acasă. Treabă la cât au vorbit. Păi la 8 jumate i-a zis maica sa că trebuie să ajung acasă. Nu? La cât? La 8 jumate. Păi ia vorbește, sună pe mama lui.